alegerea lui Chuck. Cotcodac în viitor. Salut, prieteni! Restaurantul Pui la Bromama are o ofertă pentru voi! Vă prezentăm noile noastre hălci în fălci la cioc. 1 kilogram de carne de pui bine condimentată, lăsată la soare jumătate de zi pentru a se matura, înainte de a fi înmuiată într-un bideu cu maioneză și servită într-un cioc de pasăre adevărat, așa cum e și firesc. Disponibil pentru o perioadă limitată de timp, doar în localurile Bromama, începând de vineri. Oh, omule, ce gustos sunt! Cine să-și dorească un cioc plin de măruntaie dezgustătoare? Am nevoie de puiul ăla acum. Regret, Chuck, va trebui să aștepți. Azi e miercuri, dar hălcile în fălci la cioc vor fi disponibile doar vineri. Dar asta e... Să văd. Adun 1, agită mărgelele, așa, bravo, bun. 3 zile? Hălci în fălci la cioc vor fi disponibile doar vineri. Știu ce credeți. Chuck, e cel mai nașpa lucru. Cum o să supraviețuiești până vineri, fără un cioc cu măruntaie de pui? Mă bucur că ați întrebat. Adevărul e că, sincer, nu știu. Am încercat să am răbdare, apoi am verificat ceasul și trecuseră doar 2 minute. Ce e de făcut? Chuck are nevoie de carne. Îmi pare rău, n-am carne de pui, dar am pastă de dinți cu aromă de pui. Se pune într-un cioc adevărat? Nu! Mă lipsesc. Aștept unul adevărat. Cât mai e până vineri, Iudi? Chuck, n-au trecut decât 4 ore. E încă miercuri. Nu mai pot, Iudi, mă sparg de nervi. Ca un ou, oriunde mă uit, văd doar carne de pui. Mamă. Modulul de decizie. Servește-mi o porție, amice. Alegerea 1 călătorește în viitor, alegerea 2 călătorește în trecut, alegerea 3 miercuri e redenumită fiercuri. Dacă voi ajunge peste 2 zile în viitor, o să mănânc în sfârșit hălci în fălci de cioc. Alegerea 1. Privește, Chuck, viitorul. Stai, unde te duci? La Bromama, după hălcile mele, băi. Și dacă ți-o iau cioc înainte? Lama? Ce e asta? Singurul restaurant organic pentru lame din oraș, omule. Gustă viermi în perni. Viermii sunt crescuți la țară. Da, mie mi-e poftă de un cioc de hălci în fălci. Îmi arăți rău care e cel mai apropiat restaurant Bromama? Nu-i bine, frate. Nu-i bine! Iudi, când suntem? Ai vrut să spui când suntem. Stai așa, asta ai spus? Iudi! Scuze, să-mi verific baza de date. Am o veste bună și una rea. Vestea bună e că e vineri. Vestea rea e că e vineri 60 de ani în viitor. 60 de ani? E grav. Trebuie să o găsim pe Mișa. O idee grozavă, ne poate povesti cum e în viitor. Mă gândeam să ne îndrume ea spre Bromama, dar ar putea să facă ambele lucruri. Doar nu crezi că după 60 de ani Mișa mai locuiește aici, nu? Chuck? Chiar tu ești? Chiar eu, Mișa din viitor? Lumea îmi spune Mișa. Observ că ești îmbrăcată exact la fel. Da, am găsit un look potrivit, așa că am rămas la el. Unde ai fost? Păi, vezi tu... Să ghicesc, n-ai putut aștepta puiul și ai făcut o alegere ce te-a trimis în viitor. Drept la țintă. Se numesc hălci în fălci și probabil că sunt incredibile. N-ai o porție? Băieți, nimeni nu mai consumă carne de pui. Ce ai spus? Uite ce e, vă explic totul în drum spre meeting. Salut, Mișa, ești gata? Ei cine sunt? Umont, ei sunt Iudi și Chuck. Cioc? Chuck. Cioc? Chuck. Cioc? Chuck. Cioc? Chuck. Cioc? Chuck. Cioc? Chuck. Cioc, prietene, specific găinilor, intră în voie. După dispariția ta, proviziile mondiale de carne de pui au crescut. Puii aveau voie să îmbătrânească și s-a dovedit că erau foarte isteți. După câteva generații, au evoluat ajungând la forma de acum. Vrei să spui că amicul Chuck s-a făcut singur responsabil de stoparea evoluției puiilor de găină? Da, cam așa ceva. Păi, mâncam multă carne de pui.
Acum, pui de găină și oamenii trăiesc împreună? N-aș merge până acolo. Găinile au fost oprimate și se revoltă, iar tensiunile sunt în creștere acum. Am ajuns. În curând se vor anunța rezultatele. Lupta finală în alegeri s-a dat între Abraham Pute Lincoln și Bok Choc Obama. Ce mulțime de pui delicioși! Adună-te, Chuck. Nu mai poți mânca pui. Mă străduiesc, dar mi-e foarte greu. N-am mâncat de 60 de ani. Nu așa merg lucrurile? Se anunță rezultatele. Am fost anunțați că avem o majoritate zdrobitoare de voturi. Noul președinte al lumii nu-i nimeni altul decât Bok Choc Obama. E cumva sos ranch? Oh, da, da. Nu mai rezist! Modulul de decizie nu acum, nu primesc niciodată ce-mi doresc. Există mereu o chichiță. Te rog, măcar o dată dă-mi ce-mi doresc, te rog. Alegerea 1 primește o comandă de Holchenfalci cu mai multe pipote. Alegerea 2, Omond îți spune în sfârșit numele corect. Nu mai vorbi, Iudi, alegerea 1, alegerea 1! E tot ce am visat. Mănânci carne de pui? Da, știu că nu fac impresie bună, dar nu e nimic. Știu că nimeni nu vă mai înfulecă, dar eu am venit din trecut și am nevoie de carnea mea de Ia pui. stai! Oamenii ne mâncau în trecut? Nu le-am spus niciodată. Nu! În sfârșit, încep să mă pricep la asta. Haideți, băieți, vă eliberez. Mulțumesc, Mișa din viitor. Frate, ai brațele puternice pentru o femeie bătrână. Da! Unde mergem? Trebuie să vă întoarceți. La Hălci din Fălci? În trecut! Dar cum? Călătoria în timp e incredibil de complexă. Simpla deplasare prin spațiu-timp, mereu un tren, dar necesită... Autobuzul prin timp circulă 2 pe oră. Merge și așa, da. Simțiți și voi? Ciocul meu dulce! Te-am prins, monstrule! De asta plănuim să exterminăm pe oameni și să stăpânim pământul. Poftim? Mișa, nu te văzusem acolo? Arăți bine? Ciocu micu mond, vreți să stăpâniți pământul? Bine, mai prins. Da, extraordinar. Ce o să facem? Mai întâi stăpânim pământul, apoi deschidem restaurante de tip fast food cu specialități din carne de om pentru găini. Și ce nume o să-i dați? Pateuri de om piperate cu chimion în manșon. Te prinde? Foarte rău. Nu o să permit așa ceva. Las-o baltă, Mișa, viitorul e al păsărilor. Al păsărilor! Chuck, aruncă-mi ciocul! Dar abia l-am recuperat. Haide, Chuck, ciocul nu se poate mânca. Voiam să ling zeama de carne. Chuck! Bine. Sunt liber! Întoarce-te în timp și salvează viitorul! Mănâncă pui, Chuck, mănâncă-i! Pe toți! Poți conta pe mine, Mișa? Hello. Rezerve pentru drum. După ei, nerozilor! Regret, băieți, am nevoie de suma exactă. Cot-cotac! Pornește! Stai, ai buzunare? Da, de acolo am scos mărunțișul. Din buzunar. Săraca Mișa din viitor. Nu mă pot gândi decât la... Oh, am reușit! Ești sigur că doar așa putem salva omenirea? Sinceră să fiu, e bun. Da, mai multe pipote egal mai multă aromă. Salut, prieteni! Ce aventură! Dar ce s-ar fi întâmplat dacă ar fi ales ca Omond să-i pronunțe în sfârșit numele corect? Observați! Au! M-ai mușcat de braț, Chuck? Foi!
fugi! Sau în cazul meu, plutește! Nu există mâncare mai proaspătă ca asta, pe cuvântul meu. Pentru mai multă distracție și aventură, urmăriți-ne în continuare! Un Crăciun păros. Nu voi înțelege niciodată de ce vreți să faceți cumpărături în ajunul Crăciunului. Zău așa, Iudi, e o tradiție. Dar nu știu de ce anul ăsta mi-e foarte frig. Cred că m-a prins când m-am oprit să iau milkshake-ul. E un mister. Dar trebuia să venim în cartierul Barba. Chiar și taxiurile sunt în ton aici. Deschizător de conserve din lemn, corturi urbane, de când se poartă să-ți faci viața mai grea decât trebuie. Prieteni, am găsit în sfârșit mașina de tuns Barba pe bază de cărbuni. Cartierul Barba. Stați! Nu un ceac în formă de vioară? Ține asta un pic, te rog. Ce frig e! Cum de n-a înghețat toată lumea de aici? Oh, desigur, toți maniacii se încălzesc în bărbi. Las și eu barbă. Oh, ați lăsat barbă, e muncă grea. Va dura un pic. Alegerea 1. Devii un monociclist grozav. Alegerea 2. Ai cea mai mare și mai călduroasă barbă din lume. Alegerea 3. Cartierul Barba e bântuit de fantoma trecutului în blugi mulați. Mi-am dorit mereu să merg cu monociclul. Spuse nimeni niciodată. Alegerea 2. A mers? A mers? Hei, sunt Moș Crăciun! Moșul are cea mai mare și mai călduroasă barbă din lume. Când ai ales-o, te-ai pricopsit și cu misiunea lui, să știi. Oh, ho, ho. Poftim? Ai auzit și tu? Chiar și râsul lui. Doar că încă îngheț de frig. Păi, dacă nu știai, suntem la Polul Nord. Oh, va trebui să mă mut într-un loc mai călduros, poate la tropicalul Pol Sud. Deocamdată însă să intrăm în casă să ne încălzim. Cui îi pasă? Suntem în casă? Oh, îmi cer scuze, micuță doamnă. Moșule, pe bune, sunt eu Jerry. Ți-am reparat suflătorul de zăpadă acum 2 zile. Desigur, scuze, Jerry, dar știi că voi toți arătați la fel, nu-i așa? Doar nu crezi că mușcă, nu-i așa? Oh, dacă ați putea mări temperatura cu vreo 60 de grade, ar fi grozav. Trebuie să încălzim locul ăsta, altfel nu mai apucăm Crăciunul. Am dreptate, Mișa? Hei, unde e Mișa? Hai, amice, prietenul meu a plecat cu portofelul și am nevoie de un taxi. Hei, doar fiindcă păsările astea sunt crescute în libertate, nu înseamnă că ele lucrează la liber. În plus, e un taxi cooperatist. E rândul meu să trag. Să trăiți. Cartierul Barba. Ce e cu locul ăsta? Orice aș face, nu mă pot încălzi. Știi că e un șemineu de jucărie, nu? Desigur că știu. Știu că e o jucărie, îl testam. E grozav. Da? Ce asta? Adăpostește-te, moșule! Yeti! Ștergeți-te de aici, animale jegoase! Fură cadouri! Da, cu asta se ocupă. Wow, nu știam că aveți probleme cu infractorii în zonă. Uite, amice, habar n-ai ce vorbești. L-am prins pe încuiatul ăsta că vrea să intre prin efracție în prăvălie. Umblă de colo-colo pretinzând că e adevăratul Moș Crăciun. E ridicol, nu? De vreme ce, evident, eu sunt moșul. Da, la Crăciun ies mereu clienți ca el din atelierul de tâmplărie. De parcă noi nu știm că adevăratul Moș Crăciun are o barbă mare, călduroasă. Da, ca asta, nu-i așa? Da, bun, vă las, dragi elfi, să vă apucați iar de muncă. Încântat de cunoștință, moșule, adică un infractor ras în cap. Nu-i frumos, adevăratul Moș Crăciun e în cușcă, e un gheț încă de frig, iar Yeti, pe bune, mai că-mi doresc să fiu iar în cartierul Barba. Hei, știu că ai spus că aștepți pe cineva, dar vremea rea se întețește, iar eu trebuie să plec la o degustare de brânză în câteva minute, așa că... Amice, ți-am spus că n-am nici telefon, nici portofel. Cum o să ajung acasă? Poftim, din linia noastră artizanală de unelte și artefacte băștinașe. Poftim? Pentru mine? Pe bune? Ha,
Mersi, omule! Crăciun fericit! Poate că am avut o impresie greșită! Cartierul Barba! 15 role de hârtie de împachetat și încă mi-e frig. E cel mai groaznic Crăciun de până acum. Nu vreau să pun paie pe foc, dar ești Moș Crăciun. Dacă nu te aduni, va fi cel mai groaznic Crăciun pentru toată lumea. Iudi, trebuie să mă încălzesc acum. Bine, imediat. Ceva cald. Oh, frumos! Un cuptor pentru pitici! Ar trebui să mă dezgheț acum. Doar atât? Zău așa, piticule! Putem mai mult! Bușteni în hârtie de ambalaj vor face treabă bună. Totul e în ordine, amici. Am îndesat în cuptorul de jucărie câțiva bușteni în hârtie de ambalaj. Am rezolvat problema. Bine gândit, Chuck. Mă întreb ce caută buștenii lângă un indicator pe care scrie artificii de Revelion. Măcar nimeni n-a pățit nimic. Nu-mi vine să cred. Am avut păturile în tot acest timp. Mie nu-mi vine să cred cât de repede au ars jucăriile. Parcă ar fi fost vreascul uscată înmuiată în gazolină. Jucăriile? Iudi, tocmai am distrus Crăciunul. Te rog, ajută-mă să îndrept lucrurile. Alegerea 1, în mod miraculos, jucăriile au supraviețuit incendiului. Alegerea 2, toată lumea primește exact ce vrea în dimineața zilei de Crăciun. Alegerea 3, tu devii și mai păros. Da, alegerile 2 și 3 vor salva Crăciunul. Acum, cu mare grijă, trebuie să... Trebuie doar să... Privirile înțepătoare mă fac să cred că am ales a treia variantă. Sunt Yeti, nu? El e Yeti care a distrus Crăciunul. Stai, n-a fost cu intenție. Voiam să salvez Crăciunul. Dar, wow, ce groasă e blana asta. În sfârșit, mi-e cald. E un miracol de Crăciun. Pe el, băieți! Te rog, moșule, trebuie să mă ierți. Unde e spiritul Crăciunului? Tocmai i-ai dat foc. Repede pe aici. Vârlogul lui Yeti. E în ordine, amice. Trebuie doar să fim extra, super, mega tăcuți. Oh, nu, telefonul Mișei. Cum se închide, mă rog? Avalanșă! Sunteți steferi? Oh, bine, mă bucur. Ce noroc am avut. Moșul! Sapă! Crăciun fericit? Chiar acum faceți-l praf pe clovnul ăsta. E atât de frică, n-are nicio logică. Trebuie să-l încălzim urgent. Stați așa, Iudi, mai ai mașina de tuns barba? Desigur, o putem folosi pentru a-ți tăia burta și a-l strecura pe Moș Crăciun acolo la căldurică. Sau... Ai avut un plan mai bun. Nu crezi? Mulțumim pentru ajutor, băieți, dar Crăciunul încă e distrus. Nu mai avem cadouri. Ați uitat? Sau avem? Cadourile furate! Da, se pare că nu voiau decât hârtia de ambalaj. Hârtia? Dar de ce? Păi, Chuck, datorită jucăriilor recuperate de tine, se pare că am salvat Crăciunul. Nu pot să fac nimic pentru tine, drept mulțumire. Păi, ai putea face un lucru, moșule? Nu! Nu mai rezist, vă rog! De Crăciun nu-mi doresc decât să ies din locul ăsta oribil! Scuze pentru întârziere, Mișa. Pentru a ne lua revanșa, ți-am putea da cadoul de Crăciun mai devreme. E atât de grozav, băieți, că ați organizat degustarea de brânză afară. Da! Salut, prieteni! L-ați văzut pe Chuck în costum de baie de Yeti. Dar ce s-ar fi întâmplat dacă ar fi ales ca toată lumea să primească ce vrea de Crăciun? Jalnic!
Jalnic. Jalnic. Sunt prea grozav pentru Crăciun. Exact asta mi-am dorit anul acesta. Mersi, moșule. Pentru mai multă distracție și aventură, urmăriți-ne în continuare. Au dublat în limba română Richard Balin, Tirinca Ghimbășan, Eugen Neac, Sebastian Lupu, Ion Răscuț, Petre Ghimbășan, Alexandru Rusu. Traducerea și adaptarea Estera Chelariu, regia Mirela Corbeanu și Corina Cernea. Dublajul a fost realizat în studiourile BTI. Urmează Maggie și Bianca în lumea modei pe Megamax. N-am nimic personal cu voi, dar haideți să ne revedem peste 2 ani. Dacă auzi același lucru, iar și iar, Ce nu poți să asculti Adele atunci când ești trist ca restul lumii? schimbă tactica. Dacă problema e imaginea, v-am construit una nouă. O idee bună, secolul 21 e trăznet. Puțină încredere în sine și sigur pe mine. Mama ți-a spus asta? Multă pasiune, muzică o simți în